merge. Ce hâră e ăsta? Auzi, Lea, zici că e râșniță. Ăsta e calculatorul anului 2011. Și încă merge. Auzi, Lea. Facem o instalare de Windows XP de pe 3. Poate merge pe râciul ăsta așa împrăștiat. Ia să vedem. Chețul ăla cum merge? Merge! Auzi-l. Aha! Și ăsta hârie. O, uita. Sony. De când e ăsta, frate? De 98, 95, asta, în 2000, mă, uite la ce scrie 2000. New PC. Asta e placa de bază, aici, CD-ROM-ul, sursa, da? Cu toate mufele de rigoare de aici, așa, mouse, tastatură, mouse-ul pe aici undeva, așa. A, am uitat să zic că încărcat aici e hardul, dar mi-a fost lene să-l scot și conectat aici, așa. În partea asta e tras CD-ROM, uite. Și tastatura care e arsă, săraca, e bulită, ia uite ea. N-am butoane pe ea, e topită pe aici. Se vede că e topită pe geapul. Și de-aia veche, de spargi capul cu ea. O, uite-le ea, întins aici pe covor. Hai, pa!